videoul ăsta este ceva diferit. Deci pentru că n-am putut să pun marea veste, n-a putut să meargă, deci acum o să vă arăt două cele mai bune pachete care le-am luat. Ăsta este primul și al doilea este ăsta. Scurtă pauză. Și am revenit. Deci, asta am luat cel mai bun pachet. Ibrahimovic, Sol Campbell, Hummels. Și dacă voi credeți că asta este fals, uitați-vă, este filmată. Asta este doar ceva să vă arăt. Ceva ce am luat eu pe FIFA într-o zi, dar nu o să vă arăt, că nu o să vă vedeți. Și asta este ce chiar am luat într-un pachet. De la mai. Da. Și aici am avut eu bani. Food drafturile mele. Roberto Carlos. Pune drafturi. Mersi pentru că v-ați uitat și